Pe ce continent se află România? Continent? Caraș-Severin? Hai să-ți dau un indiciu. Are legătură cu valuta euro. Știu. Germania. Da, da. Care este capitala Angliei? Dar vă rog frumos să nu mai suflați. Rusia. Ce ocean are? GPT, da, împreună cu mine, iată sigla lui ChatGPT, da, când deschide ChatGPT va apărea această siglă. Până aici nicio surpriză, da, domnul Cezar? Da, împreună cu mine. Și acum avem încă o siglă, am mai luat încă o siglă de la ChatGPT, am suprapus, da, sunt două sigle ChatGPT, ok? Până aici, ChatGPT cel mai folosit instrument al planetei. Întoarcem pe dos una din sigle și ce să vezi? Rămânem fără aer. Aduceți-ne pastilele. Ce vedem, domnule Cezar? Bună ziua! La mulți ani! Cu ocazia Zilei Internaționale a Romilor. Cu ocazia Zilei Internaționale a Romilor, 8 aprilie, Majestate... Am scris un mic studiu, așa mai de nivel mediu pentru marele public, și a doua zi am fost sunat de la Ministerul Sănătății, de doamna directoarea Poliției Sanitare, cum era atunci, și mi-a spus să nu mai îndrăznesc să critic încă o dată această hotărâre de guvern, că îmi suprimă dreptul de libertate.